Când vine vorba de schimbarea distribuției la acest motor, trebuie să cunoașteți câteva aspecte. Atât axul vibrochenului cât și cele două axe cu came vin fără pană. Acest lucru a fost gândit pentru montarea mai ușoară a curelei de distribuție și punerea la punct a acestui motor trebuie să respecte câteva aspecte. În primul și în primul rând, trebuie să ne asigurăm că avem acces la cureaua de distribuție. Înainte de asta am ridicat un pic motorul folosind un cric, după care am îndepărtat capacul metalic și am scos bujia de la pistonul numărul 1. După operațiunea asta, trebuie să îndepărtăm carcasa filtrului de aer. Pentru că avem nevoie de acces la aceste două căpăcele. Aici axele cu came au două crestături. Crestăturile nu sunt fix pe jumătatea axului cu came, sunt un pic descentrate, ca să spun așa. În momentul în care motorul este la punct, partea mai mică, pentru că sunt descentrate aceste tăieturi, partea mai mică trebuie să fie jos. Așa că o să rotim motorul până când partea mică o să fie jos. În același timp, când se vor alinia cele două crestături de pe axele cu came, punctul maxim superior al pistonului numărul 1 trebuie să fie atins. Eu am pus o jojă ruptă aici și o să observați că se va ridica în punctul maxim superior. Cam aici este punctul maxim superior. În acest moment o să vedeți arborele cotit, care chiar are o decupătură pentru pană. Decupatura aceea va fi orientată în partea de sus. Acesta este momentul când motorul este pus la punct. Ca să rămână așa, eu am confecționat o cală blocatoare, ca să spun, pentru axele cu came. Și această cală se va introduce aici. Da? Dacă este nevoie, are o parte mai mare și o parte mai mică. Dacă este nevoie de ajustare, o să mai mișc un pic arborele. Verificăm ca partea mai mare delimitată de acea crestătură să fie în sus, partea mai mică să fie în jos. Și acesta este momentul în care, pe volantă, o să marcăm un dinte și acel dinte o să corespundă cu un semn dat pe blocul motor sau pe cutia de viteză. În momentul în care am făcut acest marcaj, știm că acel dinte trebuie să corespundă cu semnul și arborele o să fie la punct. Bun, am marcat semnul de pe blocul motor și dintele de pe volantă, folosind un marker cu vopsea. Cu un levier mai subțire am blocat volanta chiar acolo unde am marcat pe blocul motor și am reușit să desfac șurubul de la fulie. După cum am spus și mai devreme,
Observați că această crestătură este poziționată înspre sus, perfect. Pistonul numărul 1 la punctul maxim superior și fulia ar trebui să iasă ușor. Fără pană, iar pinionul la fel fără pană. Ce ține blocat pinionul ca să nu sară de la punct? Această fulie care vine strânsă și blochează pinionul. Dacă acest șurub nu are pastă de blocare și nu este strâns corect la cuplu, este posibil ca acest pinion să meargă în gol, neavând pană, și să sară distribuția de la punct, să îndoaie supape și să producă daune foarte mari motorului. De aceea trebuie să respectăm cuplurile de strângere. O să atașez, atunci când o să montăm distribuția, o să atașez și cuplurile de strângere. Ca să demontăm distribuția, ne asigurăm că este cala pusă și destrângem cu cheia de 13, destrângem rolantizatoare. Și am reușit să scot și rola întinzătoare. Plus cureaua de distribuție. Am scos și pinionul, după cum v-am spus, acesta nu are pană. Pentru a ușura montarea distribuției, să vedeți că la remontare este mult mai ușor fără pană. O să schimbăm și simmering-ul de la Vibroken, acesta fiind și motivul clipului de astăzi, pentru că, după cum se observă, toată partea asta este plină de ulei. Pentru asta o să înfiletăm un șurub, nu foarte mult, pentru că nu vreau să afectăm Vibrokenul, să creăm acolo un grad de material, dar suficient încât să penetreze simmering-ul și pe urmă cu un clește să facă o pârghie. Însă, înainte de înfiletarea șurubului, o să îi dau o gaură. Observați, n-am înfiletat foarte mult ca să nu afectez nimic din partea de sigiliu. A sosit și simmering-ul cel nou. O să folosim un ulei de 2 timpi. Deci am uns un pic cu un ulei de 2 timpi. Am uns și acest plastic ca să-i facilitez o intrare mai ușoară. Și o să pun și aici un pic de ulei. Bun, centrăm bușonul de plastic și împingem ușor simmering-ul.
După cum observați, plasticul a ieșit ușor. Diametrul simeringului vechi se potrivește cu această tubulară. O să o așezăm frumos și încercăm să presăm ușor simeringul. Și cam așa arată o intrare unui simering. După ce am trecut cureaua peste cele două pinioane de la axele cu came, peste întinzător și inclusiv pompa de apă, coborâm aici. La Vibrochen. Să aducem și o lumină. Și o să folosesc o pasă de blocare pe care pur și simplu o să o aplic aici, în interiorul pinionului. Tocmai ca să fiu sigur și să suplinesc lipsa acelei pene de blocare. Observați că nu mai poate cureaua cuprinde și pinionul. De asta cred că a fost și gândit așa acest motor. Și astfel să reușim să ducem cureaua până la Vibrochen. Bun, la pasul următor o să tensionăm cureaua până când indicatorul de la rola întinzătoare se va opri la acea crestătură și apoi o să strângem și rola întinzătoare.